Salutare, oameni frumoși! Ia uitați ce am eu de gând să fac azi. Pe lângă via pe care am pus-o în solar, bine, viitorul solar, pe margine, pe picurare etc., am pus câte 2 soiuri la fiecare cuib. Deci la fiecare cuib de viță am câte 2 soiuri. Cum ar veni, aici am Sport 2 și aici prima Ucraina. Și tot așa. Nizina cu muscat Ioana, fel. Preobarajenie cu Belaia Velica, știți dumneavoastră, Dixon, Timus, Bananas, Graf Monte Cristo, Veles, Avatar, etc. Chișmiș lucistăi. În fine, cert e că pe lângă ele, vedeți, asta este coarda din 2024. Atât a putut să crească din butașul ăsta. Bine, cu frunze arătau altfel. Și asta e ce a lemnifiat, bucățile astea de ramuri. Da? Practic, anul ăsta va avea o explozie de creștere, zic eu, la 1,5 m. Dar până acolo, să revenim la oițele noastre. Printre ele, pe lângă toate astea, vom planta căpșuni care, dacă ar fi avut vreme bună, rodeau și iarna. Deci odată puși în solar, ăștia n-ai treabă cu ei. Deci odată puși în solar vor, da, ca să vă dați seama. El avea de gând să înflorească și iarna. Ăștia sunt căpșuni care rodesc aproape în fiecare lună. Deci în fiecare lună a anului ei au fructe. Au căpșuni. Deci, și pur și simplu o să punem, dar nu e unul să n-aibă, adică toți ar fi făcut și acum. Dacă nu erau minus 8, minus 10 grade pe aici pe la noi, făceau și acum. Nu se lasă, pur și simplu nu se lasă. Uitați-vă și dumneavoastră. Pur și simplu aici a căzut floare. Ei vor să facă. Ce naibii vor să facă pe vremea asta, nu înțeleg. Dar vor. Și o să punem printre fiecare viță de vie, pur și simplu pe marginea aia unde o să mai pun, că o să mai fie un robinet acolo, o să mai fie încă un furtun de tub de picurare și vor fi așa. În toată zona asta vor fi căpșuni. Când învelesc în martie, acum aprilie, când învelesc solarul, practic pe ei am rezolvat pentru a rodi chiar și iarna, an de an. Acum, afară, din când în când, deci din când în când, pe o vreme ca asta, mai găsesc câte unul ceva mai măricel decât ăsta copt. Deci doar din când în când. Când mai prind și eu câte o zi, 2, 3, 10, cu temperaturi cu 2-3 grade, ei deja înfloresc și fac câte un căpșunică din ăla care imediat aproape de coacere este atacat de gel. Dacă cumva vin din nou și na, iarna așa e. Și dacă n-ar fi fost vremuri de genul ăsta, recte cum este în solar, măcar acolo în 2-3 grade, ei ar rodi până când și iarna, fără probleme. Eu am genul ăsta de căpșuni de vreo 7-80 ani și știu ce vorbesc, pentru că anumite cuiburi pe care le-am ținut într-o cameră fără căldură, pur și simplu înfloreau. Mă duceam cu bețișorul de urechi să schimb polenul între flori și făceau căpșuni și în timpul iernii. De-aia știu că oricând pot rodi. Am tot avut și la vânzare, doar că nu m-aș risca să mai dau, sau cel puțin nu la mulți, pentru că o să am eu nevoie, am un proiect la care lucrez, să pun pe la baza fiecărui pom, deci la baza fiecărui pom pe care l-am, pe lângă faptul că am câte un coacăz roșu sau negru, câte un agriș fără țepi, în partea aia alaltă, sau în cazul altora, 1-2 afini siberieni, sau în cazul acestui piersic plat, am un ioșta și un afin siberian. La cachi pe aici am căpșuni zmeuri, dar și coacăz. La alții am coacăz și agriș fără țepi. La alții agriș fără țepi și afin siberian.
alții coacăți și agriși, dar alții au, a fiind siberian, coacăzi, agriși și pe aici pe acolo la baza pomilor am și la unii dintre ei sparanghel. Bine, acum în timpul iernii nu se vede, dar răsare de fiecare dată primăvară. Ei bine, acum proiectul meu include și căpșuni pe lângă acești arbuști ce sunt puși pe lângă fiecare pom. Practic, bine, ăștia sunt de formă. Aici au ieșit ei, trebuie să-i... Cine vrea căpșuni normali, 1 leu stolon. Cine vrea căpșuni de ăștia alții care fac tot anul, aici este 15 lei stolonul, dar v-am spus, voi servi anul ăsta doar câțiva dintre dumneavoastră. Pentru că o să-i țin și eu pentru mine. Vedeți, ei încă ar fi vrut să facă. Dar ce să fac? O vreme ca asta. Deci de-aia v-am spus, include la mine un alt proiect și nu o să am prea mult să vă dau. Care vreți căpșuni normali, câți vreți dumneavoastră. 1 leu stolonul, ceilalți 15 lei. Bun, să revenim la proiectul nostru. Cum v-am zis, o să punem pe toată zona asta, prin solar pe lângă vițele de vied, struguri de masă, de aia din Rusia și Ucraina, America, Bulgaria, am mai multe soiuri, din mai multe locuri de proveniență. Cum spuneam, voi mai pune încă un rând, încă un robinet cu un tub de picurare să primească vița apă din două părți și bineînțeles și căpșunii să aibă și în stânga și în dreapta. Și voi mânca în timpul iernii căpșuni de la mine. Prieteni, o să mă apuc de treabă, o să-i plantez și o să vă arăt ulterior o scurtă continuare și cu ei plantați, ca să vă dați seama ce și cum am făcut pe aici. Și acum că au fost și plantați și udați și tot, cam așa i-am pus. Bun, ați văzut, v-am salutat.